Profil electric, dirigit de domnul Rusu Constantin. Sau filamentul pictură la plin de lumină. Bună ziua! Dragi absolvenți, stimați părinți și colegi, astăzi este o zi importantă pentru toată lumea. Este ziua absolvirii elevilor noștri și a copiilor dumneavoastră. Dragi absolvenți, tocmai ați finalizat cea mai frumoasă perioadă a vieții voastre, anii de liceu. O perioadă frumoasă, dar și foarte tumultoasă, cu multe trăiri, cu succese, cu realizări, dar și cu eșecuri și decepție și cu foarte, foarte multe întrebări. Probabil n-ați găsit răspuns la toate, dar mai devreme sau mai târziu în viață o să le găsiți răspunsul. Este o perioadă în care ați trecut prin transformări atât pe plan fizic cât și emoțional, în care ați făcut trecerea de la copilărie la adolescență, perioada în care v-ați format ca oameni și vă felicit pentru acest lucru. De asemenea, vă rog să-mi permiteți, stimați părinți, să vă felicit și pe dumneavoastră. Pentru faptul că ați fost alături de copiii dumneavoastră, în special când au avut mai mare nevoie, dar greu, i-ați ajutat, i-ați sprijinit, i-ați îndrumat și mai ales vă felicit că i-ați înțeles. Cu toate că în unele momente a fost foarte greu, ați depus eforturi mari, să-i puteți înțelege, ați făcut acest efort și vă felicit încă o dată și vă transmit din toată inima toată stima și respectul meu și al colegilor mei. Dragi absolvenți, drumurile vieții o să vă ducă mai aproape sau mai departe de casă, de locurile natale și de părinții voștri. Oriunde veți fi, orice ce veți face, să nu uitați niciodată de povețele părinților voștri și de sfaturile noastre a dascălilor voștri. Să fiți întotdeauna cinstiți, să fiți corecți, să fiți în viață așa cum și-ar dori părinții voștri și cum vă doriți și voi. Adică să fiți niște oameni, noi ne bazăm foarte mult pe voi și avem încredere că o să fiți așa cum am zis. De asemenea, vreau să vă mai zic că, deci încă o dată repet, oriunde ați fi și orice ați ajunge, să nu uitați niciodată de părinții voștri. Să-i purtați în sufletul vostru, în inimile voastre și să comunicați cu ei. Chiar dacă nu sunteți fizic lângă ei, mijloacele de comunicare sunt foarte multe, așa că o vorbă bună, un gând transmis, un gând frumos, pentru ei contează foarte mult. Și oricât ar fi de supărați, ori chiar dacă au o zi mai grea, o să le iluminați sufletele și o să le faci o zi mai frumoasă. De asemenea, să nu uitați de noi, dascălii voștri, care noi am încercat să vă învățăm cum să învățați, să alegeți ce este bine în viață, drumul bun, să faceți deosebire dintre bine și rău și în special să fiți corecți, cum am zis, să fiți cinstiți, să fiți empatici cu cei din jurul vostru. Pentru voi, ca absolvenți, poarta Colegiului Tehnic Infoel, ușile sălilor de clasă și a laboratoarelor vor fi deschise permanent pentru voi și vă așteptăm cu dragă inimă.
Vă așteptăm să veniți, să ne mai vedeți, să vedeți locurile unde ați învățat, când mai treceți prin zonă, când aveți starea de spirit necesară, să știți că pentru noi, dascăle, contează foarte mult când ne întâlnim cu un fost elev. Doar prin faptul că ne întreabă ce mai facem, ne-a făcut o zi minunată. Sufletele noastre se luminează și îi apreciem foarte mult acest lucru. Și acum vreau să adresez un mesaj de suflet către elevii mei, elevii de la 12 EV. Dragilor, vreau să vă spun că vă iubesc și vă foarte mult și vă stimez enorm. Vă cunosc pe fiecare în parte, știu că aveți multe calități și de asemenea aveți un suflet curat și un suflet bun. Vreau să vă spun că sunt onorat că am fost dirigintele vostru, mă bucur foarte mult și de asemenea vreau să vă zic că voi chiar dacă plecați, fizic plecați, veți rămâne permanent în sufletul și în inima mea. Aveți un loc special acolo, n-am să vă uit toată viața. Încă o dată vă mulțumesc că m-ați acceptat ca diriginte, așa cu bunele și cu relele mele. Deci m-ați acceptat și v-am spus că sunt onorat pentru acest lucru. Vă doresc în viață mult, mult succes. Să nu renunțați niciodată, oricâte greutăți veți întâlni, oriceea ce va fi să treceți, să aveți mereu speranța în suflet, să luptați pentru idealurile și pentru planurile voastre, visele voastre de viitor. Încă o dată vă mulțumesc și vă doresc tot binele din lume. Dacă îmi permiteți, o să prezint colectivul clasei 12F, tineri extraordinari, pe care îi iubesc foarte mult. O să încep cu șeful clasei, tânărul care ne-a adus multă bucurie. Adică este un tânăr deosebit, a participat la concursuri județene și naționale, la Olimpiadă județeană și națională, la un concurs de protecție a muncii știu și aplic, 2 ani consecutiv a luat locul 1 pe județ, iar anul acesta a luat mențiune la faza națională. La Olimpiada Tehnică a participat 2 ani, unde a luat locul 1 pe județ, iar anul acesta a obținut o performanță extraordinară. A luat locul 2 pe țară la această Olimpiadă. E o premiere în istoria liceului și sper să fie un început când cineva de la profilul electric, când un elev de la profilul electric ia premiul 2. Până acum n-am mai obținut, am obținut la electronică. Iar fiind șeful clasei, m-a ajutat enorm în activitățile mele. De aceea îi mulțumesc foarte mult. A fost premiant în fiecare an și anul ăsta a obținut premiul 1. Andreica Daniel Timotei. Mă pot baza pe tine oricând. Un tânăr extraordinar. Cherecheș Ruben Cristian. Ruben, mult succes în continuare și felicitări. Dărăban Ștefănuț Lenuț. Felicitări. Nu mă vine. Demeter Stelian. Stelică. Stelică. Felicitări. Felicit pe toată lumea ca absolut. Dorgo Alex Daniel. Alex, felicitări. Ai luat și mențiune. Vreau să fac o precizare, stai Alex aici lângă mine. Alex a venit de la școala profesională, a terminat 3 ani școala profesională, după care, în clasa 11 a venit
am venit în clasa noastră. Vreau să vă spun că e un copil extraordinar, care s-a adaptat, a avut mult de recuperat, dar a recuperat. Și iată la cum am absolvit. Încă o dată felicitări. Popa Tudor George. Vreau să fac câteva precizări. George face parte din clubul de robotică a colegiului, a participat la multe competiții locale și naționale unde a luat premii. S-a implicat foarte mult, îl mai felicit încă o dată, ne mândrim cu clubul nostru de robotică și de asemenea a fost premiat în fiecare an. Succes în continuare. Nacu Nicolae Eugen. Nicule, felicitări și mult succes. Să fac o precizare. Nicu a participat împreună cu tine, a făcut echipă la concursul Știu și Aplic, unde, după cum v-am spus, 2 ani la rând a luat locul întâi la județ și anul ăsta a luat mențiune la faza națională. Încă o dată felicitări și mult succes în viață. Mergem mai departe, Păvălean Dumitru. Mitică, felicitări și îți doresc mult succes. Un copil deosebit. Bărgăoan. Bărgăoan așa, cu scolare ca mine. Simenca Sebastian. Mult succes, felicitări și obținut și mențiuni. Încă o dată diferențe. Urmihal. Aici, ce să spun, multă sănătate și succes să mă bucur că ai absolvit. Tomuț Claudia Ariana, una din fetele din clasă. Ariana, felicitări, mult succes și diploma, fiindcă a obținut mențiune. Încă o dată, felicitări. Tricon Raul Alexandru. Tricon, dragă, te felicit, multă sănătate și succes în continuare. Și Viman Sara Rebecca. Felicitări, și multă sănătate. Acesta este colectivul clasei 12, de care eu personal sunt foarte mult. Vă mulțumesc foarte mult și vă doresc mult sănătate. Clasa 12 cum spuneam, ca un filament sub tensiune, dar plin de lumină. Aceasta a fost promoția.